Bună ziua, dragii mei, bună v-am găsit la un nou episod. Cum v-am promis, vom da primul nostru cont de care pare. Deci, am înțeles că e-mailul e free. Account. Zero unu. Și parola este 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne-am logat frumos să vă arăt și mașinile pe care le avem. Aveți doar 1000, că na, le-am consumat frumos. Na, ultima. Un BMW de 350 de cai, dacă vreți, voi puteți să faceți ajustările, na. De 350 de cai, puteți să și vindeți, să faceți puțini kilometri, da, hai să-l vindeți, da, eu nu place. Da. După aia avem Mercedesul ăsta, așa, cu piele așa frumoasă înăuntru, așa frumos, da? Deci îmi pare extraordinar. Asta cu 190 de cai, frumos. După aia Duba cu 220 de cai, frumos. Asta e mașină free, o știți, 175 de cai. Na, cam atât e contul. Contul îl aveți și în descriere la canal. Goodbye, senior. Goodbye. Cam atât a fost prezentarea. Hai, papa. Sper să dați like și subscribe ca să facem mai multe conturi. Pa!